Bună dimineața și bine v-am regăsit la un nou episod în care încerc să vorbesc aici de zor. Mă întrec cu un BMW. Nu prea am volți, din păcate, pentru că este foarte frig afară. Îl prindem din urmă. Și avem frâne foarte bune. Suntem în trafic pe o motobicicletă electrică. Este motobicicleta mea electrică, pe care mai merg din când în când. Din păcate, acum că e iarnă, este îngrozitor să mergi cu ea, pentru că la 70 la oră lucrurile nu prea stau prea bine. Este foarte frig și mai e o problemă foarte mare. Bateria asta nu prea rezistă la frig, nici am observat eu. Așa că o să-i dăm drumul la plimbare. Mulțumesc tare mult! Mulțumesc mult! Mulțumesc mult! Cu ghidonul ăsta lat e super greu să te strecori prin trafic. Din fericire pentru voi am pregătit și o cască aici Doamne, o cameră pe cască. Mă rog, am motobicicleta. Deci nu pot să fac vrum, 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 vrum. Dar pot să-mi imaginez, pun aici efecte sonore. Afară sunt 0 grade. Ceea ce e frig de te duci la balamuc. Hai să lăsăm pe om să iasă. Și avem verde și am plecat primii. Am lăsat în urmă pe toată lumea. Absolut genital. Absolut genital cum merge motobicicleta asta. Am vopsit-o neagră pentru că, nu de alta, dar portocalia arăta mult prea ciudată, sincer. Și în momentul în care am comandat-o, bulgarii au zis: păi da, noi nu facem neagră pentru că siguranța bateriei, păi las că o fac eu. Că eu nu sunt așa sigur pe baterie. Adică sunt sigur, dar înțelegeți voi. Este vehiculul perfect pentru București. Specificații rapide: o baterie de 23 Ah, o baterie relativ mică pentru dimensiunea motobicicletei, un motor de 1500 de W cu peak power de 4000 de W, undeva cam 3600-3800 de W, un motor QS cu sine wave controller, cu rahat pe băț. E foarte caterincă toată treaba, dar este frig. Deci nu mai e chiar caterincă. Deci frânele motobicicletei sunt incredibile, pentru că lucrează practic în 3 locuri pe fiecare roată, iar pe roata spate mai mult, care, bine, roata spate este extrem de groasă și extrem de mare. That's what she said. Și pentru că e groasă și mare, bineînțeles că își face treaba așa cum trebuie. Facem o liniuță! Salut, salut! Nu, nici măcar nu s-a uitat la mine. E gen, what the fuck, ia eu. Vrea să-mi dea clasă omul, dar nu știu dacă reușește. Eu nici măcar nu accelerez acum. Nici măcar nu accelerez și iată, abia acum am apăsat puțin accelerația. E nasol pe viraje pentru că eu am gumele astea care sunt de off-road. Deci nu sunt dintre cele mai bune pe mâzga asta de pe jos. Și facem stânga pentru că vreau să vă spun de ce motobicicleta asta este atât de tare. Pentru că, da, clar, o motocicletă la banii ăștia nici măcar nu se compară chestia asta de sub mine cu vreo motocicletă. Și un alt lucru și mai interesant este că fiind o, practic, bicicletă de downhill, pentru că geometria cam despre asta este vorba, poți să mergi pe absolut oriunde. N-are niciun fel de problemă. Hai să mergem în altă parte unde lucrurile stau mai bine. Aici peste scări am înțeles, dar cred că nu acesta este locul unde acest vehicul își are locul. Nu cred. Deci nu cred. La Revoluție s-a murit pentru o Românie liberă și civilizată. Pe un coș de gunoi și niște semne de pace pe... Asta primesc cei care au luptat la Revoluție. Mă rog, lovitura de stat. What? Din păcate, frâna față
atinge discul ăla și mă scoate din minți. Am încercat să reglez de 10.000 de ori, din păcate nu s-a putut, așa că dacă auziți sunetul ăla și nu știți de la ce este, acum ați aflat de la ce. Bravo, mă, băiatule, bravo, bravo, bravo. Excelent. Ce anume? Nimic, să nu te bagi peste mine, asta vreau. Ce anume? Păi nu mai ai văzut, știu. Dar pe unde am voie? Pe trotuare, nu? Nu știu. Ce anume? Dacă nu aveam, înjuram? N-am ce să înjur, când schimb banda nu trebuie să te asiguri în oglindă? Pa! Pa! Hai de capul nostru! Stăm aici. Ia uite, mă, ăsta claxonează pietonul. Băi, ăsta cu B99 KSO. Trebuie să ai STF-ul. Adică super tare, frate. Cum să fii atât de nenorocit să claxonezi pietonul? Tu să se bagă peste mine, dar nicio jenă, frate. Gen, ce cauți tu, mă, aici pe banda asta, bă, băiatule? Tu trebuie să ai mai multe roți, nu două. Ce ai? Am ajuns la capătul lumii. Aici podul ăsta construit nu poate fi folosit pentru că liniile astea de înaltă tensiune sunt mult prea jos. Așa că s-a construit degeaba. Nu e foarte greu de pedalat, sincer. Hai să pornesc, să vedem cam cu ce viteză pot să pedalez fără să depun efort. 11, 14, 16, 17, cam 18 km pedalez fără să depun mare efort. Sincer, e incredibil, pentru că în general vehiculele electrice îți creează, se numește range anxiety. Practic te gândești, aolo, ce fac dacă rămân fără bacterie. Și dacă rămâi fără bacterie e cam nasol, că trebuie să împingi la ele, la trotinetă, la toate cele. Dar aici, uite, te întorci acasă cu 10-15 km la oră. Cele trei tipuri de asistență. Unul este aici, dacă dai în stânga și practic poți să mergi cu bicicleta cu 4 km la oră, iar când urci scările te ajută foarte tare. După care la mijloc mergi cu motobicicleta undeva cam până la, văd eu că se oprește la 25 de km la oră. Autonomia pe modul ăsta este vreo, cred că 100 și puțin de kilometri, 110 km, 120 km. Depinde foarte tare, clar, de temperatura de afară, dar cu bateria aceasta de 52 de volți, 23 Ah, cam 120 de km cu 25 de km la oră, în care tu pur și simplu nu faci nimic, stai și mergi. Bine, nu e blocat chiar la 25, undeva pe la 27-28 se oprește, dar înțelegeți ideea. În dreapta mea este ceva pe care trebuie să le evit foarte des, însă de data asta nu mai trebuie să evit nimic. Hei, salut câinilor! Pace vouă! Vin cu gând de pace! Vin cu gând de pace, câinilor! Pace vouă! Pace! Cred că am descoperit secretul, pentru că câinii ăștia n-au făcut absolut nimic, n-au alergat după mine. Câinilor, pace! Volkswagen Golf 4 Diesel 1.9 TDI, matriculat pe Bulgaria. Ia să vedem dacă asta e trigăruit. Golf 4, câinilor, Golf 4 pe Bulgaria. Golf 4. Mă urmăresc. Pa, câinilor. Da, hai să vedem încotro ne îndreptăm. Wow, în sfârșit off-road, bosulică. Mamă, așa da, frate. Nu știu de ce câinii nu mă plac astăzi. Aici este locul unde îmi place foarte, foarte mult. Pe motobicicleta asta, la vale. Nici nu se simte absolut nimic. Stau în picioare, clar, pentru că pare că am mai bun control pe off-road așa. Dar este super mega tare. Super mega tare. Păcat că vremea asta rece îmi distrage atenția, pentru că bateria nu se comportă așa cum mi-aș dori eu. Aici e destul de abrupt, dar nu prea abrupt pentru motobicicletă. Să vedem aici, trebuie să creștem puțin viteza. Și creștem viteza și mai mult. Și am sărit primul meu salt. Și la urcare.
dar în comparație cu un motor convențional este mult mai ușor. Drept urmare, este mult mai ușor de manevrat peste chestii de genul. Cred că e timpul să plec, nu de alta, dar cred că am făcut destule. Din nou alți câini pe contrapant aici. Foarte tare locul ăsta. Și o altă contrapantă. Accelerăm, din păcate nu prea mai am baterie. Trecem pe mod avion cu 40 de km la oră pe teren accidentat. Și aici linia de tren, să nu vină trenul peste noi. Cu o chestie de genul poți să explorezi absolut orice zonă. Nu mai rămâne nimic de neexplorat. Spre exemplu, în fața aici nu m-aș fi aventurat niciodată cu o bicicletă electrică. Niciodată. Dar cu o astfel de motobicicletă practic poți să mergi pe oriunde. Dar mai puțin faptul că e super mult noroi. Dumnezeule, ce noroi e aici. Nu cred. Ce-a fost în mintea ta, Marius? Ce-a fost în mintea ta? Deci nu mai înaintează motobicicleta de atât de mult noroi cât este pe roți. Dacă merg cu viteză, cu siguranță va sări noroiul peste tot. Nu! Eram sigur! Sunt eu exploratorul lui pește. Explorez eu treaba, dar de fapt mai rău mă bag în mol. Înainte să-mi iau la revedere, trebuie să vorbim puțin despre planurile pe care le am pe anul ăsta. Anul ăsta vreau să merg la Mega Avalanche în iulie, o să fie iarăși foarte tare și să filmez de acolo. Iar după aceea, în august, merg cu bicicleta electrică în Rusia. Mă rog, nu chiar direct în Rusia, ci București, Galați, Iași, Chișinău, după care Kiev, Pripyat, Cernobâl, Moscova, Helsinki și apoi pe la Riga și înapoi prin Ucraina și înapoi în România. O să fie foarte tare, de-abia aștept. Cam astea sunt planurile mele, mă rog, am multe idei în cap și gata, hai să mergem mai repede ca să ne și auzim, să de fapt să nu ne mai auzim. Nu uitați că sunt și mai tari. Ne vedem în episodul următor. Salutare, pa, pa! Scuze. Să nu mă mănânce. Trebuie să te mângâi, mă? Hai, mă, că te mângâi. Băi, dudă. Cum îl cheamă? Tali. Hai de cap, mă. Acum mai latri, mă? Vezi, uite. Simte că sunt om rău de aia. Bosulică, lasă telefonul ăla, bosulică. Moarte Uber.